Bun găsit la emisiunea Știință și Cunoaștere. Suntem la episodul al doilea unei miniserii de emisiuni dedicate agriculturii, creșterii plantelor și vom mai vorbi despre turism rural, ecoturism, tradiții și culturi aproape uitate și multe altele. Vom face aceasta cu ajutorul invitatului special, domnul conferențiar dr. Avram Fițiu, inginer horticol la Facultatea de Agricultură din cadrul Universității de Științe Agricole și Medicină Veterinară Cluj-Napoca, absolvent al Facultății de Horticultură. Ne aflăm din nou în ferma domniei sale, o locație de vis ce ne dezvăluie un peisaj magnific și vom discuta probleme de maxim interes. Bun regăsit la episodul al doilea. Bine ne-a regăsit. Am rămas data trecută să continuăm prezentarea principalelor lucrări, operațiuni pe care dumneavoastră le efectuați în cursul unei zile, tema emisiunii fiind o zi din viața unui țăran profesor și vom continua cu partea legată de solarii și compatibilitatea plantelor. Am adus cu această ocazie și o planșă pe care am prelucrat-o pentru a oferi o claritate cât mai bună și în limba română a modului în care se pot combina cu succes plante situate în proximitate, fără ca acestea să intre în conflict, chiar dimpotrivă pot crește mai bine împreună. Da, fiind vorba de spații protejate, în spații protejate, de regulă, factorii de mediu pot fi mai ușor controlați. Aici mă refer la temperatură, la umiditate, mă refer apoi la aerisire, adică elemente care trebuie să intervină în cotidianul unui agricultor. Dar în același timp, un spațiu protejat, dacă nu este gestionat corect, poate crea mai multe probleme decât în exterior. Aș da un prim exemplu. Marea greșeală pe care o fac milioane de țărani în România care au acasă solarii și care le generează probleme nenumărate fără ca ei să știe care e cauza, este modul în care au construit respectivul solar. De regulă, țăranii pleacă de la ideea că dacă fac solar, îl fac ca să aibă, să stea cât mai mult închis respectivul solar, ca să nu piardă căldura. De aici pleacă toate problemele din lume. Asta înseamnă că fac respectivul solar cu uși foarte mici și, ba mai mult, le țin permanent închise sau cât mai mult timp închise. Și de aici încep toate necazurile pentru un legumicultor din toată lumea asta. Da? Aici vorbim de țăranii români care n-au, să zicem, o pregătire minimală pe subiectul ăsta. Care e prima problemă care apare? Apar bolile. Pentru că dacă acum suntem în timpul verii, noaptea e răcoroasă. Dacă ziua este caldă, noaptea se creează condens. Condens înseamnă picături de apă care se adună pe partea superioară, pe plastic, în interiorul serei și care, la prima adiere de vânt sau nu numai, când ating deja o mărime standard, ele cad pe sol, adică cad pe plante. Căzând pe plante, se creează mediu perfect încât milioane și miliarde de spori de boli care sunt prezenți în aer în seră, să aibă condițiile perfecte de a începe viața lor. Deci, practic, necazurile apar de la prima picătură de apă care se instalează pe o frunză de plantă. Deci începe necazul. Iar gândirea aceasta pe care au mulți sărani de a închide solarul și de a face uși foarte mici, creează această problemă majoră de boli și de dăunători într-un solar. Da, deci, solarul e o zonă, în general, foarte uscată? Solarul trebuie menținut în anumiți parametri de umiditate și de temperatură. Și atunci, prima regulă, prima recomandare care le facem la țăranii români, dacă nu vor să aibă boli și dăunători în solarii, pentru care e nevoie de măsuri de care vom vorbi imediat, este ca solarul începând din 15 aprilie, 1 mai,
să fie toată ziua și noaptea deschis, să nu mai fie închis în veci. Este prima regulă a jocului. Pentru a se crea un curent de aer, și atenție, vorbim de solarii cu uși în ambele părți. Ori țăranii români, din vari motive, creează uși doar într-o parte a solarului și nu în cealaltă parte. Deci, pe lângă faptul că fac uși mici, fac uși doar într-o parte. Asta înseamnă că nu se creează un curent de aer între partea, într-o parte și alta a solarului ca să se elimine vaporii de apă încărcați cu miliarde de agenți patogeni, care vor crea un dezastru la nivel de atac, de boli sau dăunători în seara respectivă. Dar totuși, pe măsură ce afară se încălzește, nu se mai pune problema pierderii căldurii? Absolut. Deci, practic, ca plantele cultivate. Și atunci de ce nu îl ține deschis? Nu are această educație, nu știe că, de exemplu, cultura de tomate are nevoie pentru o viață corectă între 22 și 27 de grade. În momentul când ai depășit 27 de grade într-o cultură de tomate, încep să apară necazurile. Pe de o parte se instalează dăunătorii. Dăunătorii se instalează la peste 25-28 de grade Celsius. Până la 22-25 atacul nu-i mare. Dar la peste 25-27 de grade, Doamne ferește 40 de grade, sau Doamne ferește, ca într-o zi să nu deschizi la timp solarul sau să uiți să-l deschizi într-o zi solarul în timpul unei veri. Și înăuntru să se ajungă la 60-70 de grade în interior. Acolo este condiții perfecte pentru a se dezvolta toate bolile posibile din lume, pentru că este temperatură foarte ridicată. Este apă în atmosferă care n-a fost eliminată, apa respectivă care s-a adunat pe plantă din solar. Și atunci, practic, ai condiții perfecte de boală. Și după aia spui problema, acum mă descurc. Ca să n-ai problema asta, elimini problema acum, făcând solarii cu uși foarte mari. Uși foarte mari înseamnă minim 4 metri pe 2 metri într-o parte de solar. Vorbesc la solar acum de un 6-7 metri lățime, minim 4 metri să fie cele două uși, adică 2 metri pe 2 metri o ușă, înălțime 2 metri și un 4 metri pe 2 metri, într-o parte și în altă parte. Dacă solarul e mai mare de 20 de metri, nu e suficient că în cealaltă parte ai uși deschise, pentru că aerul nu mai poate să ajungă dintr-o parte în alta, pentru că înăuntru ai plante care vor obtura acest circuit al aerului și trebuie să creezi circuite de aer și transversal. Asta înseamnă că din 6 în 6 metri va trebui să mai desfaci plasticul la o parte și să mai creezi un curent transversal, încât dimineața, într-o oră maxim, după ce a început căldura, tot ce înseamnă vapor de apă din seră, încărcați cu agenți patogeni, să fie scoși afară de urgență de către curenți. Și abia după ce am luat aceste măsuri, sigur că putem vorbi de alte măsuri de a putea stopa boli dăunători în seră. Dar pentru a face treaba asta, ai nevoie de a alege un plastic de bună calitate pentru acest subiect. Adică nu orice plastic cumpărat din magazin rezolvă problema de boli și dăunători. Plasticul, la prima vedere, o să zici ce legătură are plasticul cu boala. Este fundamental. Pentru că picăturile de apă din condens se așează sau nu se așează, ajung să atingă planta în funcție de tipul de plastic care l-am cumpărat din comerț. Sunt folii de plastic ordinare care nu au în ele anumite componente când le-au construit în fabrică, cum ar fi stabilizator pe bază de crom și alte substanțe, și atunci picătura de apă nu se prelinge pe interiorul solarului ca să cadă frumos la baza solarului, ci va cădea direct pe plantă. Deci dacă cumperi un plastic ordinar, tot ce înseamnă picătură din condens cade pe plantă. O mică adiere de vânt și de aici începe necazul, încep bolile în seră. Dacă ai gândit bine și ai cumpărat un plastic special cu triplă folie, trei folii care se lipesc una peste alta, folii care sunt stabilizate la raze ultraviolete încât să nu se degradeze, să stea 10-20 de ani de zile pe solar. Nu fiecare an mă apuc să dau jos plasticul, că am cumpărat un plastic de 2 bani care îmi cere de 2 ori pe an să fac două operații costisitoare care trebuie să le adaug la prețul plasticului meu,
care a fost mic în prima fază. Dar de regulă în viață tot ce e ieftin la început, apoi în viață îl plătești de 2 sau de 3 ori. Și atunci, primul lucru care recomandăm unui agricultor este să ceară un plastic care e capabil să stabilizeze, să fie stabil pentru razele ultraviolete, să nu devină casant, și doi, să prelingă picătura de apă pe plastic și nu să-i dea drumul direct pe plantă în solar. Deci asta vis-a-vis de tipul constructiv de solar. Și abia aici ajungem în faza a doua să vedem ce asociații de plante, pozitive sau negative, putem imagina încât să nu avem, să zicem, probleme de incompatibilitate. Da, apropo de Tabelul care îl avem aici în față. Poate plantă, să mă pot servi un pic și de tabelul respectiv. Noi, de exemplu, hai să iau o plantă la mine din solar, să vedem un pic ce spune tabelul. Noi avem în momentul de față, printre plantele din solar, avem, de exemplu, busuioc. Dacă ne uităm pe tabelul de compatibilitate la busuioc, vom vedea că este compatibil în exterior cu mărul, nu ne interesează în solar. Este compatibil, în schimb, cu anghinarea în interior. În solar. Nu avem anghinare că nu mai avem spațiu. Mergem mai departe la nivel de compatibilitate. Următoarea plantă cu care este compatibil busuiocul este agrișul. Nu-l avem în solar. Avem urzmeuri, dar nu avem agriș. Avem isop. Da. Isopul avem aici. Isopul este o plantă biblică. Îi spune izmă creață sau isop sau mentă sălbatică. Îl avem în fermă peste tot. Două plante compatibile, se suportă bine. Două plante, una este anuală, busuiocul, isopul este perenă. Bun, mergem mai departe pe linia de compatibilitate. Leușteanul, da, îl avem în fermă, chiar și în solar. Mergem mai departe pe compatibilitate la busuioc. Când vine oregano, da. Chiar lângă oaltă avem busuioc și oregano pe același rând și se suportă fără probleme, dar nu le-am plantat pe principiile astea, le-am plantat pe nevoile familiei, dar constat acum că uneori am nimerit dintre ele pe compatibilitate. Mă duc mai departe, zice că este compatibil cu busuiocul caprelor, asta nu știu care e asta, nu-l cunosc pe asta, zice că este incompatibil cu trandafirul. Avem trandafirul doar în exterior. De ce ar putea să apară această incompatibilitate? Pentru că s-ar putea să aibă dăunători comuni. Deci problemele de compatibilitate sau incompatibilitate vin de la boli comune sau de la dăunători comuni. Așa trebuie să le cuplesc pe familii botanice, încât să nu cuplesc plante dintr-o familie cu plante din altă familie. Pentru că plantele din aceeași familie au dăunători comuni. Și atunci va trebui să joci pe familii botanice diferite, încât între ele să existe o diferență majoră de atac. Mă duc mai departe pe busuioc. Sunt chiar curios și eu de povestea asta. La compatibilitate, este compatibil cu căpșunul, busuiocul. Ok, avem căpșuni un pic, când fiind o fermă de subzistență, avem câte un pic din fiecare, nu neapărat în solar, dar avem în exterior. Și mai departe, dacă mergem pe zona de busuioc, se pare că este incompatibil cu mangoldul. Mangoldul este o plantă, un fel de soră a sfeclei. E o plantă care se consumă la nivel de frunză. Ok? Și mai avem o incompatibilitate cu cimbru de iarnă. Nu l-avem în solar, l-avem în exterior. Deci, practic, pe busuioc, dacă ar trebui să gândesc să plantez, corespunde în totalitate. Ar trebui să iau pe linie, în linii mari, pe solar n-am probleme. De regulă se merge pe familie botanică. Ca primă formă de compatibilizare, n-ai voie niciodată să pui lângă o altă două plante din aceeași familie botanică, adică în solar, să nu cumva să fac greșeala să pun și roșii și ardei, sau și roșii și cartofi, care sunt din aceeași familie solanacee. Că dacă fac greșeala asta, înseamnă că dăunătorii de la cartofi mi se mută colorado direct pe tomate. Da. Sau de la vinete. Deci tot ce înseamnă solanacee, n-am ce să pun solanacee una lângă alta. Trebuie să rup această poveste, să o fragmentez la nivel de familie botanică.
Bun, noi n-am mers neapărat să respectăm lucrurile astea. Aici sunt lucruri ce am văzut că ne-ați adus ca și tablou, este o abordare foarte profesională. Noi mergem lucrurile și din cunoștințele noastre, să zicem, empirice pe care le avem și din experiența pe care o avem noi an de an. Există inclusiv insecte recomandate. Absolut. Sau nerecomandate pe absolut. Coloana din... Ei, noi, prima regulă am respectat-o. În seră nu avem voie să avem două plante din aceeași familie. Este prima regulă sfântă pe care o respectăm la nivelul asociațiilor. Se cheamă asociații culturale. Dar nu se referă la cultura agricolă, ci se referă la un alt tip de cultură. Adică tot celălalt mediu ecologic, biologic, cultural, la care ar putea să ne pună probleme. Și atunci, la nivel de asociații culturale, am respectat această regulă. Ba chiar am venit cu două plante importante într-o fermă, nu neapărat în solar, dar în fermă, și anume crăițele și floarea zeilor. Țăranii în istorie au știut să aducă două plante obligatoriu în ferma lor. Crăițele, adică Tagetes erecta sau Tagetes spatula, în limba latină sau în limba noastră populară, cărăjele, le spun la mine în sălaj, o să vi le arăt în exterior eventual. Crăițele sunt foarte importante în solarii sau în apropierea solarilor pentru faptul că secretă niște compuși biochimici care au rol de respingere pentru anumiți dăunători. Anul ăsta n-am pus în solar, dar de regulă punem între rândurile de roșii, punem un rând de crăițe, pentru că ele au efect și de la 20-30 de metri distanță, se cheamă plante repulsive. Și țăranul român de mii de ani știe, fără să aibă 3 facultăți, că în ferma lui permanent trebuie să aibă crăițe, neapărat pentru aspectul coloristic al plantei, chit că sunt frumoase, ci pentru efectul pe care ele le au în grădină. Unde ai crăițe într-o grădină de țăran, nu mai ai afide la trandafiri sau la roșii sau la alte plante pe care afidele se instalează. Fundamental. Și apoi mai avem o altă plantă pe care o avem în fermă. Este vorba de macrorizum, despre un fel de o soră a mușcatei, Geranium macrorizum, geraniumul cu frunză mare. E o plantă care acoperă foarte bine solul și distruge concurența cu burienile competitoare. Și atunci, dacă vrei să ai în jurul casei o zonă curată de buriană, un strat frumos de flori, ai venit cu o floare care are și aspectul acesta vreo lună de zile pe an, acum deja floarea s-a dus, dar prin substanțele biochimice pe care le secretă în sol și în aer, și ea și crăița elimină dăunătorii. Și în special insectele care apar în primăvară, după 15-20 aprilie, în special cele din genul Aphis, adică afidele, adică acei purești de care vorbeam într-o altă emisiune. Bun, și acum să mergem un pic mai departe la nivel de asociații culturale. Da, țăranii au știut în istorie să cupleze anumite plante în așa fel încât dăunătorii celelalte plante să fie îndepărtați. Celebra asociere astăzi dintr-o fermă țărănească pentru legumicultori este asocierea dintre căpșuni și usturoi. Genul Allium conține niște substanțe alcaloide, cum ar fi aliicina, ca și compus biochimic, care dacă ai plantat usturoiul între două rânduri de căpșun, știi că tot ce înseamnă dăunător, gărgărițe și altele care ți-ar putea mânca căpșunii și ți-ar putea degrada fructele, i-ai eliminat. Ori căpșunii au o problemă foarte mare cu o gărgăriță care după ce ajunge și consumă dintr-un fruct, lasă o substanță foarte urât mirositoare, se cheamă benzaldehidă. Poate ați mai mâncat o dată în viață vreo căpșună care are un gust foxat de trebuie să elimini rapid, să arunci din gură, că nu mai poți să ții în gură. Da, ca stricată. Da, stricată, dar e vorba de un miros generat de o gărgăriță
care mănâncă căpșuni și care, ca să-și îndepărteze ea concurenții pentru fructul respectiv, elimină, secretă o substanță toxică și urât mirositoare. Se cheamă benzaldehidă substanța. Da. Benzaldehidă e o substanță chimică. Doamne ferește să te apuci de băut benzaldehidă, că nu e o poveste plăcută. Iar insecta aia inteligentă știe să lase acea substanță, să o secrete în primul rând și să o lase în căpșună. Ei, ca să poți elimina problema de benzaldehidă, trebuie să vii cu usturoi. Și atunci, prin asocierea dintre usturoi, ca să vorbesc de cea mai cunoscută asociere, automat ai îndepărtat gărgărița, deci automat ai îndepărtat riscul nu numai de gărgăriță, și de alte insecte concurente care ar putea să deranjeze cultura prietenă, se cheamă cultură asociată sau cultură prietenă. Și atunci vei veni în această asociere cu o astfel de abordare. Dacă aș lua un alt exemplu, acum să-l iau din catalogul care mi l-ați adus aici, să iau, de exemplu, o altă asociere care n-ar trebui să o am în fermă. Tot la busuioc spuneam că busuiocul este incompatibil în cazul nostru. Îi zice aici cu... două secunde, busuiocul nu-i place să stea lângă o altă cu... trandafirul, dar lângă o altă. Au un dăunător trandafiric, cum spuneam, afis, și aceștia sunt rapid îndepărtați de mirosul pe care respectiva substanță le emană. De fapt, plantele care creează mirosuri repelente, funcția lor de control a dăunătorului nu este una de a-l omorâ. Nu-l omoară, nu-l distruge. Îl îndepărtează ca miros. Adică merge la vecinul. E povestea, dacă știți, cu dihorul. Dihorul, prin inteligența lui, nu atacă niciodată la proprietarul unde locuiește. Întotdeauna atacă la vecinul. Și atunci, dacă vreți să știi unde e dihorul, îl cauza vecinul, nu îl cauza la tine, că e simplă povestea. E și aici la fel. Planta elimină dăunătorii respective, adică îi împing la 10 metri, 100 de metri, un kilometru mai încolo, deci elimină în altă parte. Și atunci, practic, îndepărtează problema de atac, dar nu o distruge. Natura a știut să-și creeze mecanisme de echilibru încât să poată să-și gestioneze dăunătorii și bolile pe această cale. Despre operația de tăiere și conducere a trandafirilor. Bun, trandafirii, noi avem în fermă peste 1000 de trandafiri. Îi avem pentru două funcții, avem pentru o funcție estetică și avem pentru o funcție cosmetică și alimentară. Pentru funcția estetică avem câțiva trandafiri cultivați din cei cunoscuți, de regulă avem trandafiri urcători, nu avem trandafiri jos. Pentru funcția estetică, da, e plăcut să te plimbi într-o fermă în care să ai culori variate, dă un efect de liniștire pentru organismul uman. Dar noi avem trandafiri, am ales în special trandafirii sălbatici, nu ceea ce știm noi ca trandafir sălbatic, deci nu rugii din pădure, ci vorbim de baza pentru trandafirii moderni, baza de acum 100 de ani de selecție din care s-au creat actualii trandafiri. Ne-am adus de la un rozarium, de la cel mai mare rozarium din Europa de Est, de la Arad, de la mândru loc de lângă Arad, ne-am adus semințe de trandafiri urcători, dar care au o structură de floare complet diferită de trandafirilor moderni. Asta înseamnă că fac mii de flori, vom putea vedea în exterior. O plantă poate să aibă până la 2000-3000 de flori, ceea ce nu-i cazul la un trandafir obișnuit care are 10-20-100 de flori, un trandafir urcător. Doi, avem de-a face cu trandafiri care sunt extrem de aromați, pentru că noi începem să utilizăm, acum sunt în anul 6, începem să utilizăm pentru nevoile casei din punct de vedere alimentar, adică facem apă aromatizată. Bem o apă, adică luăm petale de trandafir și nu numai, și alte plante, le introducem într-un vas cu apă și după 2, 3, 4 ore, practic avem de-a face cu o infuzie a unor substanțe active din petala de trandafiri, care este aromată, și pe care apoi o bem. Se cheamă apă aromatizată. Apoi ne pregătim, pentru anul viitor, ne pregătim pentru o operație de distilare de obținut din petale de trandafiri, de obținut ape florale.
și uleiuri, dar în special ape florale. Asta înseamnă că țăranii români care au acasă trandafiri, dar n-au gândit până acum că au o instalație de făcut suică care poate șomează și poate ar putea să o utilizeze foarte bine, în loc de introdus prune în interior, să introduc petale de trandafiri și nu numai, orice plantă din grădină, orice plantă cu floare din grădină, să o introducă, să o fiarbă și să stea să aștepte cum curge la comănac o apă care nu e alcool, ci este o apă florală și care va mirosi cu substanțele pe care le-a preluat din petala de trandafiri sau dacă este vorba de floare de sunătoare sau dacă este vorba de mentă, de frunze de mentă, depinde ce frunze sau flori a introdus în distilator, care este celebra instalație de făcut pălincă din România pe care o avem, cel puțin la mine în stat de unde vine din Sălaj, vreo 500 de exemplare de instalații individuale pe care le are fiecare țăran și pe care ei nu le folosesc decât pentru țuică. Și acela este deci un lichid foarte concentrat, ca o esență? Care concentrează practic tot ce înseamnă principiu activ, aromele pe care le putem, uleiuri volatile sau nevolatile, pe care planta respectivă le încorporează la nivel de frunză sau de floare. Ori noi, la nivel de trandafir, ne pregătim să producem ape florale. Chiar am avut, de câteva zile, am avut o întâlnire de 25 de ani de la terminarea facultății și o colegă a venit să-mi facă surpriza, să-mi aducă 7 ape florale de trandafir. Asta ca să-mi facă în ciudă, că știa că am acasă trandafiri, de trandafiri, de lavandă, de mentă, adică de cimbrișor, din plante care le-am și eu în fermă. Da, astea sunt cele mai scumpe, astea din trandafir. Și uleiul din trandafir e scump. Da, pentru că e foarte greu de colectat. Trebuie să ai mulți trandafiri, cum am eu aici, ca să poți colecta, să zicem, 10 kg de petale de trandafir sau 20 de kg. Am avut o dată oțet din trandafir. Da, deci pentru partea de ape florale, povestea e simplă, e nevoie de operație de distilare cu o banală instalație de făcut țuică. Ca să obții apă florală, sigur că vor rezulta și cantități infime de ulei de trandafir care se separă în suprafață, dar la așa cantități pe care le-au țărani acasă nu rezultă mare lucru ca ulei. Dar poate să rezulte cantitate foarte mare, 50 de litri, fără probleme, 100 de litri de apă florală, care îmbuteliați fiind la 10 ml, ar putea să fie vândut la un preț destul de decent. Pentru că pe piață, doamnele și domnii, în special doamnele, nu prea fac rabat, adică n-au probleme de negociere când își cumpără câte un spray. Mai negociază la piață tomate, cartofi, dar nu negociază niciodată cosmetice. Și atunci, la o sticluță de 10 ml de apă florală, pe care o folosesc de regulă femeile pentru cosmetică, este o afacere destul de consistentă. Deci ca un parfum? Este ca un parfum. Îl pui într-o sticluță de parfum care are un pulverizator, Și ți-ai cumpărat frumos 10-20 de mililitri de, sau vinzi, așa ceva. Este un business extraordinar pe care țăranul român până acum nu l-a sesizat. Și păcat, pentru că în grădina lui are toate aceste plante, multe din aceste plante, de la chimion, tot ce înseamnă plantă, care atunci când o miroși, are un miros plăcut. Da. Că e floarea sau e frunza, n-are importanță. Da, exact. Și atunci, noi, pe bază la trandafir, ce operații facem? Păi, în primul rând, fiind vorba de trandafir urcător, trebuie să facem operație de conducere pe spalier. Asta înseamnă că avem spalier și trebuie să-i conduce pe spalier. Ca să-i conduci pe spalier, trebuie să faci o operație prealabilă de tăiere. Tot pentru a preveni vlăstarea aceea. Da, pentru că o să vedem când o să facem o plimbare în exterior, apar creșteri anuale. Planta nu știe, planta văzând că tu anul ăsta te-a pus să o tai serios, ea prin inteligența ei naturală va încerca să compenseze toate ramurile pe care tu le-ai tăiat cu alte ramuri. Pentru că ea are un instinct de supraviețuire, de conservare. Și atunci ea va da naștere din tot ce înseamnă muguri latenți, care n-ar fi trebuit să iasă în viață, să pornească în viață niciodată, sunt așa numiți muguri de supraviețuire, dar în momentul când tu ai tăiat o ramură de trandafir sau de orice alt pom, n-are importanță, muguri care nu se văd cu ochiul liber, dar care sunt sub scoarță, primesc comandă de la plantă, de la creierul plantei, în ghilimele creierul plantei, de la plantă, care funcționează ca un computer, primesc un semnal electric și zice, tu te trezești acum la viață, că altfel noi murim. Și pentru asta planta va declanșa acest proces de autosupraviețuire, să zicem, și în momentul respectiv rezultă foarte multe creșteri laterale.
tu va trebui să le poți gestiona, că altfel nu o să mai obții flori, ci vei obține foarte multă masă vegetativă. Ori tu vrei să ai un echilibru între numărul de flori și numărul de frunze. Întotdeauna, în natură, frunza este rezervorul care va decide, în funcție de numărul de frunze care le ai pe o plantă, ea va decide câte flori sau câte fructe vei avea pe planta respectivă. Deci, păi, da, dar nu pot să rămână nici prea puține, pentru că atunci va face prea puține flori. Bineînțeles, și atunci e nevoie de un echilibru, adică numărul de ramuri purtătoare de flori sau fructe trebuie să fie în echilibru cu numărul de ramuri vegetative, care nu produc, ci vor produce anul viitor florile respective, acum depinde de plantă, fiecare se gestionează diferit, unele produc în același an, altele în anul viitor. Și asta vis-a-vis de trandafiri. Noi am ales varianta de trandafir sălbatic, curcător, pentru a putea avea arome cât mai puternice și cât mai diferite și a avea în fermă un colorit cât mai variat, toate culorile posibile, nu doar roșu sau galben sau alte culori standard, pentru că ochiul uman are nevoie de diversitate ca să poată obține senzația de liniștire a organismului. El va genera, va avea legătură directă cu corpul nostru, fiind o parte a corpului, pentru a putea crea o stare de liniștire. Este chiar o disciplină care se predă la agronomie, se cheamă fitosociologie și care analizează legătura dintre culorile pe care plantele le au în peisaj și comportamentul uman. Cu cât avem un colorit cât mai divers, spune fitosociologia, nu predau eu, predau alți colegi care predau botanica, predau și fitosociologia, cu cât natura este mai diversă, cu atâta se obține un efect de liniștire mai bun al organismului față de o natură cu două, trei culori, care creează un aspect de perturbare pentru foarte mulți dintre noi. Și atunci noi încercăm să avem colorit cât mai variat, de la mov până la roșu, la tot ce înseamnă culoare, încercând să ne punem bine cu toate partidele politice, că acum am văzut că partidele au început să preia ba o floare, ba alta, și atunci am zis că e bine să avem, asta este o formă de glumă. Din fiecare câte o floare. Din fiecare, da? În orice caz, e foarte interesant amenajat acest loc și e creat așa un ambient plăcut, inclusiv partea aceasta ușor rotunjită. Când noi fiind pe deal, am fost obligați de către vremuri și de către vreme să creiem o casă care să nu fie în unghiuri drepte. N-ai voie să pui pe vârf de deal casă cu colțuri cu unghiuri drepte, pentru că atunci vântul vine și se aruncă în ele și se creează un zgomot în interior de tenfioară. Și atunci trebuie să vii cu o casă cât mai rotundă, încât vântul să fugă și să nu te deranjeze în casă. Păi sunt momente când 3 zile bate vântul, dacă ar fi casa patrată sau dreptunghiulară, n-ai putea locui în ea. Întotdeauna casele pe vârf de deal au avut această regulă, sau două reguli de bază au fost stabilite în istorie la casele de pe deal. Casele de pe deal în istorie serveau ca primă funcție împotriva ciumei. În istorie, singurii indivizi care nu mureau în societate, când venea ciuma, erau cei care stăteau pe vârf de deal. Pentru că vectorul ciumei nu stătea pe vârf de deal, fiind rapid împins de altă masă de aer într-o oră, două. În timp ce toți cei din vale mureau. Toată istoria Europei, ciuma a omorât tot ce înseamnă populație din vale și au rămas în picioare cei din vârf de deal. De aceea nobilii știau și își făceau conacele pe vârf de deal, ca și regulă de construcție. Da, dar eu, de exemplu, foarte puține case puteam vedea așa, poate la o călătorie cu trenul, pentru că în România, dar în Europa, da. În Europa. Păi nu, în România. În Europa, da. Sunt frecvente. Au plecat de la nobili, au luat ideea, nobilii având puterea. Da, dar noi de ce n-am luat? Acum, pe noi, nobilii ne-au luat alții și ne-au convertit la altă cultură și religie și atunci ne-am pierdut nobilii. Și când o țară își pierde elita, își pierde și foarte multe din reperele ei fundamentale. Deci, acum, da, asta e interesant, că dumneavoastră ați cunoscut toate aceste lucruri și după aceea ați aplicat, astfel încât să nu construiți ceva ce să fie nefuncțional din start. Totul e rotunjit, nu aveți aproape niciun colț, nici în interior. Și deci e o casă multifuncțională, după cum observ, poate chiar ecologică, are mult lemn. Da, mult lemn și multă sticlă și mult, să zicem, lemn. Important să ai un echilibru între elementele fundamentale, lemn, piatră, sticlă.
Revenind acum la povestea cu trandafirul, deci am plecat pe funcția cosmetică când i-am plantat, am plecat pe funcția alimentară, mă refer la ape aromatizate, și sigur pe funcția de estetică și nu în ultimul rând pe funcția de recreere, pentru că, așa cum spuneam, o fermă autonomă sau una care tinde spre autonomie, din punct de vedere economic și ecologic, trebuie să aibă o mare diversitate de plante, ca plantele una cu alta să interacționeze pozitiv sau negativ, adică să fie plante care generează anumite insecte care vin și distrug insectele celelalte culturi, încât să existe o armonie din punct de vedere ecologic și apoi din punct de vedere economic. Deci trandafirul pentru noi e o plantă reconfortantă care are și rol recuperațional, încât să putem să ne revenim la voie bună după ce venim de la oraș. Că orașul, știți, creează numai în sine, când pronunț cuvântul oraș, pentru mine ca țăran, deja e un factor de stres. Ar trebui să fie un factor de civilizație, dar nu întotdeauna îl percepi ca atare, cel puțin din punct de vedere al poluării Cluj-Napoca, din punct de vedere al, să zicem, al zgomotului, al vieții agitate, pentru un țăran este un element perturbator. Acum, noi ne-am obișnuit că trăim și acolo și aici, acolo ne trăim meseria de profesor, aici o facem pe aia de țăran, dar aici am creat condiții de recuperare a organismului uman pentru a putea mâine să ne luptăm cu orașul, să zicem, cu metehnele orașului și cu părțile bune, care și părți bune, nu numai părți proaste. Da, eu din fericire am nimerit într-un apartament care la etajul 10 oferă o panoramă naturală de aluri și se observă multă vegetație. Înseamnă că ați depășit paradigma orășanului. Și aerul care vine un aer dinspre deal, care numai la etajele superioare ajunge. Cei de la parter au eșapamentul de la mașini, care fiind mai greu rămâne jos și mocnește acolo că și depășit, praf. Ați depășit paradigma standard a orășanului, aceea de a nu avea perspectivă, pentru că un orășan care are în fața lui un bloc de 10 etaje, înseamnă că perspectiva lui este egală, este direct proporțională cu distanța între blocul meu și blocul vecin. Dumneavoastră, fiind deasupra la etajul 10, înseamnă că aveți o perspectivă și înseamnă că puteți avea un echilibru diferit față de unul care stă jos și care stă într-un mediu închis. E formidabil. Deci, deși multă lume nu preferă etajul 10, se sperie că dacă poate plouă, poate se strică tavanul. Nu, astea sunt cazuri rare mai degrabă. Și am două balcoane și în ambele balcoane am panoramă naturală, perspectiva și importantă. Care îmi încântă ochiul. Da, perspectiva importantă, pentru că e foarte important ca din locul în care locuiești să poți avea o perspectivă cât mai mare. Noi de aici avem o perspectivă undeva la 35 de kilometri distanță, vedem cu binoclu în stânga și în dreapta. Ceea ce e foarte importantă, pentru că atunci când ai perspectivă mare, poți să ai și oportunități multiple. Atunci când perspectiva este egală cu distanța între două blocuri, mai e greu să mai ai perspectivă, să ai idei de a putea dezvolta lucrurile în viață. De aceea țăranii, întotdeauna țăranii s-au așezat în locuri mai izolate, în locuri în care puteau să aibă un pic de pământ în jurul casei respective, și asta îți dă o perspectivă și o liniște și o stare de confort material și nu numai. Plus, cantitatea de lumină care intră în toate cele trei camere este fabuloasă. Deci, asta după ce am stat 25 de ani la un fel de semi-întuneric, un etaj 2 și imediat lângă bloc era o pădure. Sigur, la început foarte frumos, dar pădurea a crescut și pe măsură ce acoperea balconul, nu mai intra lumina. Da, este chiar o vorbă la țară, că cei care trăiesc pe dos, adică pe expoziție nordică, au un comportament complet diferit față de țăranii care locuiesc pe față. Pământurile de față sunt pământurile cu expoziție sudică, în care soarele bate toată ziua, cum este și casa noastră. Casele, dacă mergi pe o vale, în orice sat din România, ai o vale cu două părți a satului, partea dreaptă, partea stângă. Ei, în partea unde ai expoziție nordică, adică pământ de dos, mediul este mai umed, soarele bate mai puțin,
față de pământele pe față. Și într-adevăr, vis-a-vis de umor, umorul pe care îl au cei care stau pe față, s-a constatat în istorie că cei care stau pe pământ de față, adică cu fața la soare și au mai multe ore pe zi de însorire, de bate soarele pe ei, au și un umor mai pozitiv față de cei care stau pe dos și care sunt mai încrâncenați. Verificați treaba asta în statele din România, este o vorbă țărănească care merită să a verificat în istorie și este foarte clar. Și are și o legătură, pentru că are legătură și cu meserile lor. Cei care stau pe pământurile de față, cu fața la mult soare, sunt de regulă, fac pomicultură. Într-un orice sat din România, la deal. Cei care stând pe partea stângă nu pot să facă pomicultură, că e mult mai rece și riscurile de înghețe sunt mai mari și automat sunt obligați să fie crescători de animale. Deci automat povestea cu soarele a structurat la nivelul satului românesc două meserii complet diferite, în linii mari. Pentru că acolo ai mai multă iarbă pe partea nordică decât pe partea cealaltă, unde nefiind apă, nefiind soare, automat apa nu stă la fel de bine. Deci sunt legături între toate elementele din natură, cel de sus le-a creat în echilibru. Da, eu am constatat că lumina care pătrunde în cantitate mult mai mare și pe o durată a zilei mult mai lungă, având în vedere că la înălțime pot să văd și soarele până la apus și respectiv de la răsărit, am o stare de bună dispoziție mult, mult mai bună față de cea pe care o aveam într-o garsonieră din Mănăștur, care era pe parâng și acolo un semi-întuneric non-stop, 365 de zile pe an era semi-întuneric. Omul a trăit în natură. Abia acum de o vreme s-a dus și s-a închis în cutiile astea din ziua de astăzi. Și atunci dacă tot stăm în cutii, măcar deci, să stăm niște cutii mai luminoase. În alte contexte, o locuință poate să-ți influențeze viața foarte mult dacă faci o alegere nepotrivită. Cum la mine a fost conjunctura că s-au potrivit o serie întreagă de lucruri, dar constat diferența extraordinară. Absolut. Bun, revenind la povestea noastră cu trandafirii, e clar, avem cel puțin 4 funcții pe care le asigurăm la nivel de fermă. Încercăm să ducem câteva funcții către zona economică, mă refer la funcția cosmetică și cea agroalimentară, adică încet încet deja utilizăm petalele de trandafiri și pentru scopul alimentar și încet încet către zona cosmetică ca să putem ajunge la o dimensiune economică. Mai avem încă aproximativ 10 minute în care ar fi foarte interesant să vorbim despre colectarea și uscarea plantelor medicinale. Da, noi în spatele casei avem o masă de uscare pentru plante medicinale, pentru că pe 4 hectare de pământ oile noastre sunt cu minți și ne mai lasă în viață anumite plante medicinale. Ce avem noi aici în fermă? Da? Putem găsi în multe ferme țărănești din România. Și care este motivația pentru care noi le uscăm? Fiind o fermă în natură, încercăm să punem în valoare pentru familie în primul rând și abia apoi pentru vânzare, încă nu vindem, dar pentru familie e foarte important să utilizăm plantele medicinale care le avem în fermă. Avem, în primul rând, cantități mai mari de salvie. Salvia este o plantă cunoscută de către țărani, extrem de importantă. O găsim în floră sălbatică, în orice fermă. La noi aici avem destul de mari cantități de salvie. Apoi avem menta sălbatică, isopul de care vorbeam mai înainte și avem multe zone cu tufe de isop. De ce? Pentru că având un factor de diseminare numită oaia, oaia e capabilă, mâncând astăzi aici și plimbându-se în toată ferma, să ducă tot ce înseamnă floare din plantele respective, încât să le semene în altă parte a fermei noastre. Și atunci, practic, în 2-3 ani de zile, dacă ai câteva oi, maxim 7 oi pe hectar, oile respective ce fac? Frumos, îți diversifică toată ferma cu plante care le găseai la 400 de metri mai încolo, ți le aduce și anul viitor le găsești în altă parte. Și atunci, practic, avem o uniformizare de floră cu ajutorul oilor în fermă, de aceea țăranul român a utilizat toată viața, a utilizat vaca, oaia, pe de-o parte pentru fertilizare organică, încât să nu mă apuc acum să cumpăr gunoi, să nu mă apuc
să nu mă apuc să transport gunoiul, să-l distribui pe pământ, când oaia are inteligența de a crea ceea ce se numește îngrășământ de oaie, adică câcărează în termenii țărănești. Am un prieten, profesorul Rei de la Vatra Dornei, care spunea că ar trebui să-i facem în fiecare comună din România, trebuie să facem un monument al cucărezei. Și am zis, domn profesor, n-am putea face totuși monumente pentru altceva decât pentru cucărează. Și el a zis, nu, pentru că acest tip de fertilizant este unic în lume, în sensul că e capabil, este ca un reactor nuclear. Într-un centimetru, el are funcțiile unui reactor nuclear, adică în maxim 7 zile din momentul când oaia a eliminat-o, sau capra, dar oaia, vorbim acum de oi, când a eliminat-o, ea se închide înăuntru, se face o poșghiță pe exterior și înăuntru începe un proces de fermentare anaerobă, care în 7 zile se încheie și pune la dispoziția plantelor azot, fosfor și potasiu, ceea ce nu-i cazul la fertilizantul de vacă, porc sau cal, care va arde solul 2-3 luni de zile și abia peste 6 luni de zile îl va putea folosi planta noastră, adică la anul. Ceea ce nu-i cazul aici. Și atunci, de departe, oierul român în istorie, știind treaba asta, a utilizat această operație de fertilizare numită târlire, în care în timpul nopții și-a adunat oile la un loc și și-a mutat staulul din loc în loc. Se cheamă târlire această operație. Chiar orașe din Europa, pe unde au umblat oierii din România, se cheamă târlă. Am întâlnit unul la granița dintre Italia și Franța, pe unde mergeau ei în transumanță, Târluc, unde își fac festivalul târlei. Un cuvânt de pe aici, dar sigur, ei în istorie, plecând cu oile departe, au ajuns în altă parte. Deci, observați cât de multe conexiuni există între un element banal numit fertilizant și plantă medicinală. Și acum revenim la plantă medicinală. Da, eu n-am înțeles cum anume, de fapt, contribuie oile la diversificarea arealului. Sigur, mănâncă de aici și defecă la 20 de metri mai încolo. Simplu. Dar și cum... Adică preia sămânța, deci dacă ea mănâncă de aici și mănâncă o plantă medicinală care are semințe, nu? Da. Semințele respective, ea le va elimina prin materiile fecale. La nu 300... se digeră? Nu se digeră semințele? Nu, ele au o structură, deci stomacul lui va prelua anumite elemente care le poate prelua din ele, dar sămânța este gândită în așa fel de către cel de sus, încât să treacă prin stomacul animalului și să meargă în altă parte, nu va fi digerată. Așa că practic, n-am înțeles mecanismul practic se mută frumos. Deci ele seamănă, doar că nu seamănă ca omul. Seamănă mai inteligent când seamănă, pune această sămânță într-un fertilizant. Deci îți dă toate elementele. Dumnezeu a creat pământul și apa, în sol este pământ și apă, iar ea vine cu sămânța și fertilizantul. Deci trebuie să-i facem statuie oi, dacă am avea inteligență, pentru că oaia, și aici vorbim de fertilizant, a creat primul sistem de organizare socială din istoria omenirii, adică statul român, dacă de astăzi, prima formă de organizare s-a chemat stână în istorie și nu s-a chemat statul român. Vlahie s-a chemat prima stână din istorie și o rânduială socială de la stână a creat prima formă de organizare statală acum 1000 de ani de zile. Nu văcare și nu informaticieni au făcut statul român acum 5000 de ani, ci au făcut oierii. E poveste istorică. Revenim la planta medicinală. Da. Deci diseminarea de plante medicinale într-o fermă o face animalul. Deci este fundamental să ai în fermă animal. Fertilizarea, noi avem o fermă aici pomicolă, avem pruni, meri, peri, piersici, caiși, cirești, tot ce vrem pe exterior, că suntem, ne ducem către o fermă autonomă, da? Ca să avem pentru familie ce să mâncăm. Și atunci, să mă apuc eu acum să cumpăr gunoi ca să-l transport, să-l distribui, să-l încorporez în sol, 4 operații costisitoare, când oaia face toate 4 operațiile fără să înceară bani? Deci, avem oaia pentru fertilizare. Partea de diseminare rezolvată. Partea de dăunător și bol nu este cazul, că la o floră sălbatică, de aia se spune... Da, ea îl și depune la distanță. Păi deci îl distribuie foarte uniform. Îl distribuie la noi pe 4 hectare, îl distribuie în toate colțurile, vom vedea toate plantele. Foarte inteligentă oaia asta.
Pentru că ea merge și caută mâncare în alte zone și va defeca în orice zonă și ca tare înmulțește, practic, plantele noastre medicinale. Uh-huh. Aceste plante, fiind din flora sălbatică, fiind plante perene, n-au nevoie de tratamente. Deci, ca tare, ele sunt de-a dreptul sănătoase, de-a dreptul ecologice. Și cum le uscați? Le recoltăm. Avem în spatele casei, putem merge să vedeți, avem o masă de uscare. Principala regulă la uscare de plante medicinale este să le usuci la umbră. Deci nu are voie să intre soarele, să bată direct soarele acolo. Nu neapărat umbră completă, dar să nu bată soarele. Uh-huh. Pentru că soarele va oxida planta respectivă și va schimba culoarea frunzei și a florii. Ori dacă vrei să uști plante de, să zicem, de lavandă, flori de lavandă sau flori de, știu eu, de salvie, care sunt mov-albastre și le vrei albastre uscate, automat vei usca la umbră. Asta înseamnă că ai nevoie de umbră, că ai nevoie de o masă de uscare și trebuie să mergi zilnic să întorci plantele până se uscă. Deci de-aia trebuie agricultorul ca zilnic să-și vadă toată ferma. E ca un orășan sau țăran care zilnic trebuie să meargă în fiecare cameră. Că dacă n-ai avut ce face într-o cameră din casa ta într-o zi, înseamnă că acea cameră nu se justifică. Dacă tu mergi numai la 3 zile, o săptămână într-o cameră dintr-o casă. Și atunci și ferma noastră la fel. Practic am de vizitat în fiecare zi cel puțin 20-30 de puncte critice din fermă. Asta e turul meu zilnic. E un traseu obligatoriu care are puncte obligatorii de oprire, printre care e uscarea de plante medicinale, care e un punct al meu de oprire dimineața și seara, ca să întorc plantele respective. Mi-au minut. Dar dacă nu fac această operație, plantele respective nu intră în contact cu aerul și ca atare nu pierd apa și se vor putregăi. Deci se vor putrezi. Și atunci, operația de uscare se face pe o masă banală de uscare. Asta într-o curte țărănească. Când ai face treaba asta în mod profesional, ți-ar trebui un spațiu de uscare de maxim 100 de metri pătrați, cu stelaje în interior, cu niște suporturi din lemn și din pânză pe care să pui plantele respective, pe etaje multiple, de jos până la 2 metri înălțime, la 20 de centimetri distanță între două etaje și atunci să ai măcar 10 etaje pe înălțime. Asta pentru o uscătorie, să zicem, profesională, dacă ai vrea să faci din asta un business. La noi, pentru moment, nu e gândită ca afacere, e gândită parte de plante medicinale pentru a avea în timpul verii și iernii toate plantele medicinale pe care le măcinăm, pentru că după uscare urmează o altă operație, ne-am cumpărat o moară la curent cu ciocane care ne fărămițează, ne face, ne macină la nivel de făină orice plantă medicinală. După care o punem în saci, după care toată iarna luăm și condimentăm toate zamele și ciorbele care le face doamna acasă, cu prafuri din plante medicinale din grădină. Extraordinar. Deci, uscare, deci, măcinare și apoi utilizare în nevoile gospodăriei. Ceaiuri? Noi le folosim la nivel de praf. Da, sub formă de ceai, bineînțeles, dar de regulă le folosim la nivel de condimentare. Facem, de exemplu, sare din condimente. Adică amestecăm sare cu 7, 8, 10 prafuri diferite din plantă. Și rezultă un fel de vegetă, cum o foloseam noi cândva, doar că este o vegetă țărănească, făcută de către noi, știm ce are în ea și ca atare avem o legătură intimă cu locul în care trăim, pentru că dacă consumi o mâncare din alt teritoriu decât cel din care tu provii, se creează o distanță intelectuală și fizică între corpul tău și alimentul respectiv. Nu-l simți din punct de vedere emoțional. Ori e foarte important să ai măcar o parte din alimente care să provină din ferma ta, din pământul tău, ca să construiești o legătură mai mult decât emoțională. Da, de-aia astăzi se întâmplă consumatorul clujan, s-a rupt complet de pământul românesc când merge în mod irresponsabil să consume alimente de la supermarket care vin din Germania, Franța sau din Argentina sau din altă parte de pe glob. El, dispărându-i legătura emoțională cu pământul, își permite să meargă, să devină inconștient și chiar irresponsabil, aș spune eu, din punct de vedere socialmente, încât să consume alimentul altor țări, încurajând agricultura din Germania, în loc să încurajeze agricultura din jurul Clujului sau agricultura lui tata și a lui mama de la țară, adică agricultura noastră. Și atunci, noi, ca să putem să ne recreăm o legătură cu pământul, încercăm să utilizăm sub orice formă plantele care le avem pe pământul nostru. Extraordinară ideea și din nou trebuie să încheiem.
cu partea a doua a acestei serii de emisiuni foarte interesante. Stimate domnule conferențiar Avram Fițiu, vă mulțumesc pentru acest set de informații foarte utile și interesante și ne revedem data viitoare pentru episodul al treilea legat de agricultură și de aceste probleme foarte, foarte interesante la o nouă întâlnire cu știință și cunoaștere.